Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un set de cuțite de aruncat la țintă. Sunt 3 cuțite. Vin cu o teacă din nylon, prindere la curea. Mânerul este înfășurat cu șnur. Cuțitele nu sunt ascuțite pe niciuna din părți. Vârful este ascuțit. Au o lungime totală de 18,8 cm, lungime lamă 9,5 cm, grosime lamă 2 mm și o greutate de 55 de grame fiecare. Nu sunt elastice, nu se îndoaie. Nici părțile acestea nu sunt ascuțite.